putea să le iau. Ora în două. Unul de intervenție. Când mergem la munte. Da, la deal acolo iau și eu. Să arăt eu unde e. Păduri tare pe aici. Cum să nu stai aici de hrănire? Normal. Normal. Te ursanii. Acum? Dacă vezi, îți bine 25-30 ca să te iei vechi. Cum dormeam noi fără frică. Dar nu erau atunci, tati. Era un om spre toată valea asta, sau omul de Rajano. El acum vine de foame la vale. N-are ce rost să iei. Mamă, de el. Cred că vezi pe ăsta cum face o plajă. Deci, măcar noi. Ca la curbe să-ți cam ții partea ta, că nu Da, știu. clar. Și vine. Un Hogomego. Ori vine Hogomego, ori vine Mega Hogo. Iulia nu a fost niciodată pe aici. Cum ai fost niciodată? Ha? Cum că mama nu a fost niciodată pe aici? Iulia. A, Iulia, cum să nu fie, nu a fost cu noi la munte sus. Am fost la cabană. Cabane. Am dormit noaptea la botezul lui Eli. Da, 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 da. Am fost de 2 ori, 3 ori. Am mai dus-o eu de vreo 2 ori. Să caut carabeți, băi. Frate, băi. Dar unde găsești carabeți? În apă. Apoi până La pulă. Tai o bucată și o pui, scrii în căutarea carabeților sau o pui tu. Da. Busca del tesoro. Muscat.
Что să rompemos el coche? Au fost cu Mercedes pe aici. Ia vezi. Atunci ai mers 20 la oră, cred că. Clar. Tropi. Ce-o căzut brăduța atunci? Deci. Chiar că nu mai ai unde să mai dai. N-ai unde să se ducă pe ăstră acum? Dus la vale, unde? Mai sunt bulboane unde mai stă Ioane. Tot genial acolo, dacă vine vă insecte, ceva. Da. Mașina și puneai telefonul să vezi în spate, de unde? Să văd în spate? Da, să văd în față. Întorceai telefonul sau cum? Da. Și-l puneai pe ceva. Aveam un suport aici, am suport aici. Aha. Aveam un suport. Îl întorceai. Da. Era suport de la din drum, de la pe geam, știi? De acolo se vede vibrațiile. Asta nu se vede vibrațiile. De asta e praful. Cineva face praf. Praf și pulbere. Ce bulvan acolo ea. Acolo sunt 6 păstrări. Alinează. Următoarea bulvană la 6 km. Stau la fript. Dacă să te depășești. Așa ce vrea, lasă bani, nu-și pleacă. Țăi, oi. Săraci oameni. Poate că se ducă la căcare, că noaptea de neamăr Martin. Se duce, dar în armură. Cu sabii, cu alea, cu spada laser. Pe ce nu erau brăduleți? Au crescut verdeața, dacă nu... La noi e bine. Ce fac aia la București? Săracii, acum mai 31 de grade la noi aici. La Bucureștiul se este porleala. La București se încălzește betonul. După aia degajă. Vedem că până pe
că aici fac minus 20 de grade. Transpiră tot și nu zici nimic. Aici se dă, băi. Aici o prins viteza în ce-a pus, cea la băvan. Suspirat cu buboana aceea acolo. La regalia aia acolo. Binocul acolo pe deal. Trimite semnat, bă, vezi că vin doi la deal. Friptură și felul 2. De la alo, alo. Aici ursul. Aici moșul. Aici moșul. Tu ești baba. Tupeu, îți pregătiți până în dinți? Dar nu cred că stă ursul acum la soare. Stă și el la umbră. Mai seama stă la umbră. Dacă vede ceva de ronțeală, își pune pălăria, cremă solară. ia de doi urși. Pe apă așa și am dat de unul în pula goală pe ceva aia dureala. Da. Eram și eu. Era cu drumul la aer, era la drum, a trecut pe lângă el, era... Am trecut pe lângă el fără... Noroc, la mulți ani, la mulți ani. De aici am oprit eu și m-am băgat de aici încolo. Dar poți duce o leacă mai încolo. Trebuie să avem grijă cu șerpălăii. Unde? De aici. Nu o să aici. Păi am trecut în obiectivul ăla aici și se ia apă de la oraș, ceala era o șerpălău. Ai, bă. Cu chiperii. Eu aici am oprit cu Ileana și am găsit. Am tras mașina aici și am fost de acolo până pe aici. Dar încoace n-am fost deloc. Chiperinos. Uite, eu leacă surii, vezi. Trece așa cartofi, unul fum tare acolo, trece un camion ceva. Camion, da. Da, praf. Iau ce corp! Mamă! Dar dacă nu poți să oprești că e în mașină în spate. Bă, cât era de mare! Când venim în Alpăl, găsăm înapoi. Aici e cuibul lui. L-am văzut și anul trecut. Era jos. Pământ. Da. E o mașină. Oprește aici. Gâmbiți? Dar nu există. Asta e de Bacău. Ce? Nu există care l-am depășit noi. Nu, a rămas. Opresc? Da,